Dacă ești pescar de feeder și vrei să vezi o mulinetă super interesantă, vine în două culori electrizante, roșu ăsta ușor vișiniu și un albastru și rulează excepțional, 7+1 rulmenți, tambur metalic, frână micrometrică, clips metalic. La 0,25 îți intră nici mai mult, nici mai puțin decât 230 de metri. Greutatea este una redusă, prețul unul de senzație. Are un raport de recuperare de 471. Mie mi se pare super interesantă. Am uitat să spun și că vine cu un tambur de rezervă din grafit. Tu îți potrivești firele în funcție de stilul de pescuit. Preț de senzație, apeși pe butonul de jos, intri pe site, mai avem și alte modele, stocurile sunt super limitate. Dacă ai depășit 350 de lei total, transportul e gratuit și ai și un cadou surpriză, nu mai sta pe gânduri. Fugi la pescuit!